Iurie Leancă, sunteți ministrul afacerilor externe. Spuneți-mi, vă rog, care sunt trăirile dumneavoastră astăzi de Ziua Independenței Republicii Moldova? În primul rând este o sărbătoare pentru cetățean din Republica Moldova și pentru țara în ansamblu. În al doilea rând este un prilej foarte bun să trecem în revistă ce am reușit, în mod special ce nu am reușit, și funcție de nereușite să ne programăm obiectivele pentru perspectiva imediată, pe plan mediu și pe plan viitor, astfel încât cu celelalte prilejuri să reușim să avem cât mai multe bucurii și cât mai multe progrese și astfel încât cetățeanul să le resimtă din plin. Vă rog frumos un mesaj pentru diaspora din Irlanda. Eu îmi doresc ca cetățenii noștri care au fost forțați de soartă să plece din Republica Moldova să se simtă bine acolo unde sunt ei astăzi, să aibă condiții optime pentru a-și trăi o viață decentă, dar să nu uite de Republica Moldova. Și în cazul în care situația de acolo nu va fi foarte prielnică, iar aici vom reuși să le creăm condiții mult mai bune, să revină acasă, fiindcă doar prin contribuția directă a concetățenii noștri care au acumulat experiență, expertiză, resurse financiare, atitudine față de muncă, dar și față de odihnă, vom reuși să depășim situația pe care o avem astăzi. Vă mulțumesc!